Înalta Curte de Casație și Justiție a confirmat alte două verdicte de achitare, lucru care confirmă că administrația locală a lucrat corect în fabrica de zahăr și confirmă ceea ce am spus întotdeauna, că valoarea casei mele este de 100.000 de euro și nu așa cum au spus cei de la DNA. Eu cred că noi nu trebuie să ajungem aici dacă oamenii de acolo se ocupau mai serios de documente, pentru că atunci când spui că ai o casă cu fundație de beton armat și casa ta este cu fundație de cărămidă, e clar că vorbim de proprietăți diferite. Astăzi sunt bucuros și le mulțumesc oamenilor care au avut încredere în mine, mulțumesc oamenilor care s-au rugat pentru mine, mulțumesc familiei mele și lui Dumnezeu pentru valorile creștine care m-au ținut în acești 6 ani. Gândiți-vă că 6 ani, orice om care a vrut să spună despre mine că sunt un corupt, a avut argumentele acestui proces. De astăzi, argumentele nu mai există și cred că am convins încă o dată că sunt un om politic și un om de administrație care am făcut ce trebuie în municipiul Arad.